30 martie sau a treia 2021. Câți ani face serverul? Deci ai zis 2021 minus 2018, 4, nu? Da. Bun, deci câți ani face serverul? Astăzi. Astăzi în 12 minute. Câți ani face serverul acum zilele astea, bro? Mâine. 4 ani. 4 ani. Fă puțin din suflet. Deschide un notepad. Deschide un notepad, te rog. Nu mai râde, bisăule, taci. Bun. Pe un notepad. Dă-i puțin la format. Font. Și dă-i, te rog eu frumos, la 48 acolo. În dreapta. Nu căuta numele la font 48. Vălea, mi rău. Dă-i, nu, 72, te rog. Și dă-i ok. Dar nu pune numele la font 48, că nu există niciun font 48. Pune ce font vrei tu. Arial, bravo, puiule. Și scrie 21 minus 18. Cât e? Egal cât? 4, nu? Da. Calculează puțin, te rog frumos, și scrie răspunsul acolo. 9. Nu-i mai sufla scoaie. 3. Bun, 3. Scrie 3. Dă Enter, apasă Enter. Și scrie 2021 minus 2018. Egal cu cât? Bro, 2021 minus 2018 egal cât? E sigur că 3? Da. Te mai lasă, te mai gândești, e sigur că 3? Bro, e sigur sau nu? Da. Ok. Astăzi, adică pe data în 10 minute, serverul câți ani împlinește? 4. E rău, Dumnezeu, e rău, coaie. Cum 4, coaie, ai făcut acum? Acum ai făcut scăderea să mă bată tata, coaie. Acum ai făcut scăderea, vai de pula mea, coaie. Băi, ești nebun. Câți ani face serverul dacă a fost deschis în 2018 și suntem în 2021? Câți ani face serverul? Ce vrei să 6. ștergi? Poftim? 6. Stai puțin că nu te aud, mai zi o dată, te rog. 6. 6? Da. Bro, eu cred că ți-am vorbit destul de frumos, cred că te-am respectat, a vii și bați pula de mine în halul ăsta și de nervii mei. Handicapatul ăla râde acolo, nu mai poate să neacă, eu mor de nervi, chat-ul spam continuu, hai de pula, vin vecinii. Bro, concentrează-te, te rog din suflet și zi-mi câți ani împlinește serverul acum în 9 minute. Te-ai gândit? Nu. Nicio problemă, puiule, mai stăm, așteptăm. Nu-i mai scrieți pe chat, lăsați-l, vă rog, din suflet, 10, nu mai suflați coaie. La mine răspunde corect. 10. Bro, eu zic că tu îți bați pula de mine. Mă jur, îți bați pula de mine. Auzi, zic ceva Taci, Nicule, ridicol. taci, că mi-e rău, taci, te rog eu din suflet, taci. Bă, coaie. Citește, te rog eu din inimă, ce-ai scris acolo, pe notepad-ul ăla.
6 cai. 2. Bă, Ionuț, nu-i mai sufla coaie. Bă, deci, 7. dar explică-mi, te rog, din suflet cum calculezi. Cum calculezi? Bă, coaie, suntem, în ce an suntem? 2021. Bun. Serverul când a fost deschis? 3/3/2018. Bun. Deci, câți ani are serverul? 3. Păi și de unde pula mea 10, 7, 169? Și dacă are 3 ani și a fost deschis în 2018 și suntem în 2021, a câtă aniversare este asta? Mâncați-aș pula ta, Doamne, A ia-mă. 3-a. Coaie, e sigur? Nu-i mai scrieți cu aia 4-a, lăsați-l. Zic coaie, e sigur că e a 3-a? Da. Sigur, 100%. Da. Bun, perfect. Spitalul de debil scrie pe mine să mă bată tata. Mai dau 2 teste